Salut lume și bine v-am găsit la episodul cu numărul 2 din seria noastră din Hunger Games. E Chiquita. În convorbire cu mine este Alex și cu Chiquita lui. Am naibii să o iei de Chiquita, păi așa mâine care încinat-o de În Chiquita. fiecare episod apare Chiquita. Exact, de fapt nu chiar în fiecare episod, din cauza că acum filmăm tot dracului. Nu cu tine avem. Altă Chiquita. Filmăm acum și cu prietenul meu este îndrăgostit lui Lea de Chiquita, aia lui. Chiquita, hai în 5. Am intrat deja, hai că eu filmez acum și dracu. Chiquita. E unul aici care trebuie să-l bontănesc eu să le iau, mama naibii, și uite încă pe unul aici care trebuie să-l bontănesc. Eu! Ce vrei, mă? Eu nu am întâlnit. Ni, Diamond, hack. Ați văzut și hacker? Ni, Diamond. Nu-l dracului de hacker. Până îl omorăm primul să-i furăm armura. What the fuck, stai. După mă, pe cine vrei tu, că eu acum mă chinui să ies dracului de aici. Episodul ăsta o să se numească Hackerii. Așa e? Bine, mai că sună fain. Hackerii. Bă, ala noi! Vezi că o să te omoare ăla cu diamantul. Pe mine? Pe cine, că pe tine te urmărește. Bă, da, și ești intrat pe o mapă cu mine? Da, bă, nu, în 5. Dar nu, eu sunt 8. Sau în 5, habar n-am în care eu În 5, mă, nu e cumva cu pământ roz și din astea. Bă, e într-un loc cu niște pământ normal, cu lână, cu scări și din astea. Păi da, lână. Și copaci ăsta din lână făcut. Nu spune mapa aia. Da, mă, Ha, zi. copaci și stă din lână, nu? Cred că da, habar n-am. Nu, îți copaci normal. Nu știu. Nu uiți! Alea mele, bă, frate, fii serios, dă-te dracului, că mi l-au luat ăștia toate chesturile. Nu, asta e viața. Ce dracului, ce uite, bă, de aia. What the fuck? Ăsta fuge de rupe. Și eu-l bat pe unul cu sabie din fier. Frate, asta a fost nașpa. Te-o Deci, bătut? lume, aici se încheie... Nu se încheie niciun episod, bă, am glumit. Da, mă, bătut iară. Eu n-am murit. Da, asta a fost în 5, mă, când nu știu. Nu, a fost un 8, mă. Puțin, dacă vezi ce scrie Hell Shell, scrie. Ha? Scrie și de mine, Hell Shell. Nu, scrie numai de state, de study and play și calcurup. Păi n-am fost puțin. No, slash HUB. Ne întâlnim acolo. Ok, hai să zicem. Arena Arena numărul 6, arena numărul 6, 666. Știu atunci pe mine, fi civilizat. Deci, lume, am intrat pe arena cu numărul 6. O să fie distractivă, popariu. Și ei. Ești intrat? Da. Eu sunt ăsta care sare. Ce văd? Nici eu sunt ăla care s-a ce? Uite, în stânga. Așa, pune-mă. Nu. Mă vezi, mă? Da, Ăla te-am care văzut. sare. Te-am văzut, hai. Hai că Merg știu. la chesturi sau hai sus, mă, că știu locuri. Hai la chest, hai la chest. Să înveți tu, pentru mine. Ok, îți dau și ție ceva în pana mea. Da. Vezi unul care să suie sus? Ce nu, bă, stai că acum eu dau într-o tip aici în chiloț. Ușor, Chiquita, poate. Dacă e Chiquita să mă sucă de pula. Chiquita. Și așa faci și ea așa ceva deja, deci lume, nu vă speriați. What the fuck it. Ce pui tu cu mine, bă? Frate, iar am lag. Uite. Și un dobitoc aici care se crede mare și tare. Deci lume, am perit. Și nu-mi place că mor. Ce-te bă? Ai murit și tu? Hai, nouă. Hai, nouă. No, m-am plictisit, m-am despărțit Chiquita, am divorțat. Bravo, bravo. Dar partea faină că nu eram împreună. Darius, uite-ți. Dar acolo sus, că acolo sunt mii de chesturi, vii? Unde, pe acolo? Da, nu trebuie să iei acolo, bun? Bă, tu du-te pe acolo că eu mă duc aici să iau un chest. De fapt, chiar. Lasă chesturile, hai cu mine, că știu că după aia vin mai mulți și în răutate. Ok, hai Hai că... să ai bun chesturi. Pregătește-te. Da, am lag. Nu contează. 2, 1, let it rip. Mora, Beyblade. Sper că tu ești, dar nu ești. Și eu ăsta care sare pe aici ca un Uite handicapat. acest, ce t-am spus. Deschide. Creștine. Te-ai luat, tu ai luat. Nu, au luat ăla din lângă mine. Dă-te asta. Bă, stai că se ăla, bă. Scuze, iartă-mă. N-am vrut. Am uitat că ești tu. Scuze. Eu săra de sine. Săriți în apă cumva? Nu, ba da, nu știu. Ia-te, bine, Păi,
Stai bă, că mă duc înainte, mă duc înainte. Ieronimo, câtă viață mai am, mă? Multă sau puțină? Și mai am 3 vieți aproape. Bă, să le de... Hai mă la bărci, să luăm. Ia tu, eu îl prind pe ăla, că nu te repede. De elite notător. Bă, vezi că pe aici, pe undeva, într-un din ăsta e un chest, ai grijă. Mă duc la... Băi, nu știu în barcă mare, că nu mă interesează de asta. Ba, bă, în ăsta mic am găsit eu cu Eugen armură și din este atât am găsit aproape. Dar în ăsta mare, nu-i? Văd un chest. Sub apă. Zău el. Să ajung la el. Pânza. Nu chest, da? Da, să-mi dai și mie ceva. M-am Că... păcat. În pânză de pangăn. Nu un pangăn. Mă, vine ăla după noi? Mai vine ăla. Nu știu dacă îmi vine să se ducă dracului. Ai văzut ce ură vorbește de la Deci lume, așa vorbesc eu să nu se pună nimeni cu mine. Care să pune cu mine să mă stuvă de ciupana mea. Ciupa mea de pecio. De ciupică. Exact. Oricum. Arc, am găsit un arc în distribuitor, bă. Bă, băga mea și pașaportul eu cum urc aici, mă, că nu mai pot urca. Ești tu ăla de pe barcă, mă. Da, ești tu. Ok. Pe partea cealaltă e o... Cum îi zice? O scară. Ok. Pică. Ai luat-o tot? Bă, coboară jos în barcă că mai găsești. Păi acolo am coborât din asta fala. Ai luat-o de acolo. No, hai să și Nu-i nimic. Ba da, un chest mare, două. Haine, șuță. Jet. Dă-mi și mie ceva în pula mea. Băi, Iarăși a spus asta. scuzați-mă, n-am vrut să zic. Ai vrut să spui. N-am vrut, taci odată. Frate, tu ai trecut pe lângă chest, bă, să-mi bag cap. Ah, chest. Unde ești, mă? Nu te-am pălit. Te-ai ferit. Cam asta o să iau săgeata înapoi. Că-am dat după tine. Bă, da și mie ceva. Și că n-am nimica. Ce în pana aia. Că oricum eu mi-am luat. No, bă, ce faci, bă, ți-ai luat toată armadura și eu nu mi-am luat toată. Ba da, suntem la egalitate, suntem la fel. Eu n-am cască. Vrei un arc? Am. Și săgeți. Ia, bravo, ți. Da, acum hai după mine. Bă, am fain intra și pe lângă tine, săgeata. Știu. Da, hai după mine, bă, pe altă corabie, că mai trebuie să și iau un chest acolo. Ai coborât, mă, de acolo. Bă, câine, tu ai dat. Dăm săgeata înapoi. Nu ți-o dau. Dăm eu. Îmi în cap la mine, mă, nu ți mai pot da. Eu. N-ai putut să... Dăm eu. Nu, bă, că-mi scade Săgeata. viața. Ce da? Săgeata, mea, mi-e fratul. Dar nu mai pot da jos, tu nu înțelegi. Dacă putem, tu dăm pana aia. În mână ți-am dat-o. Nu, mi în cap. Nu, în mână. Mi în cap, dacă îți zic. În mână am zis. Caută și un distribuitor de ăsta, sau un furnale. Caută pe ce Nimica. tot. Eu într-un distribuitor am găsit arc. Nimic. Nimica. Bă, n-am găsit nimica. E, ba, da, am găsit. Unde ești, maica ta? Asta ți-a fost răsplata. Mă auzi, mă? De unde ai fier? Ha? De unde ai fierul? De acolo, din chestul ăla de acolo, de jos. Dă și mie ceva. Na, ține, că am găsit niște chicken. Dar nu-i foame. Sorry, ce cu... Arme. Nu am, mi-a luat și o sabie acum. Puțin în spate un pic. No, dacă mai dai o singură dată, te omor. Nu dau. N-are rost să mă pun cu unul cu fier. Hai, sus pe insulă. Că trebuie să mai găsim Ăștia ceva. sau să câștigăm, dacă nu vine altul cu fier. Să vină și 100, că tu ești cu arcul. O, da, ai dreptate, prietene. Vezi și ai și săgeți? 5, numai 4, că una în tine. Din pana mea, dar ți-am zis nu trage. Ce-și bătut în cap? Ți-am zis nu știu ce. Hai să căutăm player, că am găsit ceva unul. No, Eu vă sunt în copac, bă, fac casă aici. părcălește-l tu pe ăla. Hai că te-am. Unde vezi tu? Eu nu văd. Caut chesturi, mă sui în casa din cop. Vrei un chest? Da? Ia uite-le aici, în pe lavă. Da, mă. Da, măi, un chest, dar acolo-i prinde alea, acolo sunt cele mai tare itime. Oare vrei cum ajungem de acolo? Ia pe acolo. Dar nu. Dacă dai te pălesc și eu și o să ajut aici. Nu, da, stai cu minte pe care. Ah, dă-te un pic, dă-te, mă, să trec!
Na, Dar nu-mi cap. Doamne ferește, mă. ești nebună? Stai mă cu minte, mă. Și nebună a făcut asta. Stai cu minte că dădeam un picior în curs, vezi cum zburai tu apoi. Eu vedeai numai stele verzi. Eu? Hai bă că mai știu pe unde sunt chesturi, hai. Treci odată. Nu, a dispărut săgeața din tine. Vrei ceva, mă? Hei, stai. Vrei o sabie? Da. Contra cost. Îmi dai păpuci, dacă ai păpuci, sau dacă nu îmi dai ceva săgeți. Pantaloni. Vreau săgeți. Măr. De acord. Ține. Pune. Ia-ți-mă că e lângă tine. Gata? Piatră. N-am vrut să-ți o dau pe aia din fier, că mi-era leane. No, hai, calco pe motor. Deci băieți, în seria asta... Ferrari. Ha, ce ai zis? Ferrari. În seria asta o să câștigăm 100% pentru că suntem cei mai tari de pe server. Exact, fă, câștigăm. Fate podul ăsta, mă, că sunt multe chesturi. Bă, mi poți pod. Da, mă, stai un pic acolo că am găsit un din ăsta, un shader laser, sau ce dracu și ăsta. Mă duc pe pod. Ia să cad. Doamne, vezi că-s găuri acolo, mare, mă. Știi, mă, da... Bă, stai dracule, ce am văzut acolo? Mamă, dar mare găurile astea. Bă, am crezut că am găsit un chest iară. Aș fi fost mult prea tare. Chest. Super, ce ai găsit? Pantaloni și pește. Și arc. Oh, the buta fucker, mătii. Scuze. M-am enervat. Dar de când îți găurile astea așa de mari? Că nu a fost... Eu dau cu săgeata, tot prins, bun? E de acord? Nu. Nu mai dacă cam puțină viață, nu da, cam puțină viață. Da, stai, nu știam să... Vrei pește? Da, dă-mi coace. Cu rod ți-l dau, nu ți-l prăvesc. Du-l încolo de pește și ieși crud. Ia să cad iar în asta. Poate nu, am căzut în gaură. Am nimerit-o perfect, pentru că sunt expert la nimerit găuri. Și eu, hai bă să mergem, să nu mai trecem pe pod. Hai, trei, du-te pe pod. Pește. Stai mă, hai, trecem dincolo. Ce mă? I-am scăpat peștele în apă. E, ți-am zis, hai că mi-l dai tu mai încolo, dar tu nu înțelegi. Dar l-am scăpat în apă. Stai mic, să arunc pantalonii. Avem găsit? Eu arunc, poate o să găsească cineva, într-un loc mai bun. Frate. Hai bă că am găsit două. Eu l-am scos ăla, eu l-am golit. Ce pana aia, băi. Hai, treci odată, unde ești? Eu sunt pe pod. Unde ești, mă? Știi unde e chestul ăla? Care? Pe partea aia Știi altă? chestul ăla care e gol și l-am luat eu. Da, hai că vin acolo. Eu sunt pe el. Așteaptă-mă că ești acolo. Fugi-ră. Hai, du-te, mă. La drum. Dar stai, Păi, da. prin copaci, mă, pe acolo. Da, nu cred că pune. Nu pune mă chesturi pe acolo prin copaci, în orice caz. Ba, pun ăștia. Ai găsit unul? Da, mă, multe arată. Da. Hei, ia uite acolo sus. Fulgeră! Lasă fulgerul de era acolo. Ia pe acasă. Fugiți! Hai, mă, fugi. Ca să fie la fel. În locul ăsta, cum e bine. Hai bă, Aici că vine- suntem... Bă, suntem înapoi la loc. Știu, mă, dar poate aici am venit la cu diamant. Sau ăsta la cu diamant. Darius, Ha, este timpul. să motonim pe careva pe aici? Uite, în spatele tău. Este timpul. Nu, bă, nu, stai cu minte, bă, stai cu minte, gata, stai cu minte un picuț, bine? Ți-am stai cu minte un picuț. Ca să iau ce-o mai rămas prin chesturi. Stă mai rămas, mișica. Mai rămas un set de armuri. Că pătrac. Vezi că Bă! mă și cu. Suntem, bă, nu mai sunt... Mai suntem numai noi, bă. Ba, nu mai... Mai mută și am zis, ăla. Nu las după el. Hai, dai după el. De să nu dai cumva în mine. Mi-am găsit săgeata care am dat-o. Stai să ne Ah, diamant! Vezi că are diamant! Mă doare Are pantaloni, are sabie de fier. Tu, dracul, sabia lui cu fier. Trage cu arcul în el, dă-l dracu.
Să nu-l pălesc. Ura, mai are 4 viață, a mea are tache. Tache să a mea are, gata, a mea are tache. Am urmez eu. Stai să-mi pun pe mine tătul. Că dau Hai, fuțuie hai. dacă stai în loc, că dau fuțuie. Stai mă, nu da! Nu da, mă! Frate, tu m-ai omorât. Nu! Păi atunci cine? Uite, that is raw one survival game on Arena 9. Yes, baby! Băi, de n-ai acceptat să pun diamantul pe mine. Sunt cel mai tare, sunt cel mai tare. Deci, lume, aici se încheie episodul de astăzi, la revedere! Ai câștigat, ai câștigat, care...